Vântul Albești, un jucător a fost alergat teritorii pe colinele din Roma, adică pe dealurile de lângă Botoșani. Momentului coordonator, jucătorul de la Fund Albești care a rămas ca arbitrul de mașină de finală, iar asta nu mai era de prelungit, i-a dat un cap arbitrului și a lovit cu viața pe un adversar, apoi a rupt la poză, un comunic a intrat în repriza a doua și nu erau puțin, a urcat în sprint dealurile urmărit de aproape, jucătorul a scăpat cu noroc de furia rivalilor, s-a urcat în prima mașină care a ieșit în drum. Jucătorii din Roma au fost scuipați de fani după a doua înfrângere la rând acasă. Ulma scuipat de fani, fie Sportul de Mari, care explică cum au avut suporterii să injure și să-i scuipe pe fotbaliști și cine le cere să stea acasă pentru totdeauna. Șomorica a făcut o mică pe fosta lui echipă rapid. L-a ajutat și îmbrăcămintea cu o postă, cămașă de jeans, pulovă și geacă de piele. Așa se va îmbrăca până la sfârșitul campionatului și dacă vor fi 35 de grade afară. Și muzică panică îi vor să ajungă și dacă a venit rapid la rapid. Fiindcă la rapid, ca să lucrezi, să fii liniștit și să arunci o bombă, să stară tot în aia să plece foarte mult și după aceea poți să lucrezi la rapid. M-a durut enorm anul trecut când am fost în etapa